În ultimul timp, aud tot mai des afirmații bine ticluite la Kremlin: Rusiei nu-i trebuia Ucraina și nici estul Europei, pe Rusia o deranjează de fapt bazele NATO care stau în coasta ei. Tovarăși, păi dacă nu i-ar fi trebuit Ucraina, de ce a atacat-o? De ce n-a atacat direct bazele NATO dacă astea îi stăteau în drum? Știți de ce? Pentru că ei nu pot lupta cu cei mai puternici. Ei își aleg întotdeauna adversari mai slabi decât ei, pe care îi macină pe rând. Moldova, Georgia, Ucraina. Totuși Ucraina o să le stea în gât mult timp de acum încolo, pentru că au vrut să muște mai mult decât pot înghiți. Putin și-a rupt o bună parte din dinți în Ucraina și asta este foarte bine pentru noi, oamenii liberi care vrem să trăim în pace. Se vor înneca rușii în Ucraina? Eu zic că da. E începutul sfârșitului pentru ultimul imperiu al lumii. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului, unde puteți găsi pierderile actualizate pentru ziua de 20 mai. Potrivit stafului, forțele ruse au efectuat o altă serie de lovituri cu drone și rachete în toată Ucraina în noaptea de 18 spre 19 mai, iar sursele militare ucrainene au raportat că Rusia a lansat 6 rachete de croazieră Kalibr și 22 de drone Shahed în Ucraina din direcția Mării Negre. Statul major ucrainean a remarcat că apărarea antiaeriană ucraineană a dobrit 16 drone și 3 rachete Kalibr, în ciuda afirmațiilor Ministerului Rus al Apărării că forțele ruse au lovit toate țintele vizate. După vestea bună de ieri, potrivit căreia NATO se pregătește să livreze avioane de luptă Ucrainei, astăzi o nouă veste bună: președintele Joe Biden i-a informat pe liderii G7 pe 19 mai că Washingtonul va sprijini un efort comun de instruire a piloților ucraineni pe F-16 și alte avioane de a patra generație. Această decizie marchează o întorsătură bruscă în politica SUA față de a patra generație de avioane din Ucraina și urmează întâlnirilor lui Biden cu diversi lideri G7 la Hiroshima, Japonia, pe 19 mai. Yahoo News a raportat pe 18 mai că piloții ucraineni au depășit așteptările standard ale Pentagonului pentru antrenamentele pe F-16 într-un simulator de zbor și ar fi capabili să opereze F-16 în doar 4 luni, spre deosebire de 18 luni anticipate, invocând o evaluare internă a forțelor aeriene ale SUA. Se pare că Kremlinul a cheltuit deja 3,1 trilioane de ruble, aproximativ 38,7 miliarde de dolari, într-o secțiune nedezvăluită a bugetului rus pe 2023, probabil să finanțeze războiul și să mențină teritoriile ocupate în Ucraina. Biroul de știri rus independent The Bell a raportat că Ministerul Rus de Finanțe a publicat pe 16 mai date privind cheltuielile bugetare de la începutul anului 2023 în valoare totală de 11,9 trilioane de ruble, adică 148,5 miliarde de dolari, cu doar 8,8 trilioane de ruble, adică 109,8 miliarde de dolari, reprezentate în bugetul public al Rusiei, lăsând 3,1 trilioane de ruble, adică peste un sfert din cheltuielile Rusiei, neprezentate. Bell a raportat că majoritatea elementelor bugetare nedezvăluite se referă la apărare, securitatea națională și aplicarea legii și că unele pot cădea din cheltuielile sociale și de altă natură în Ucraina ocupată. Ministrul adjunct al apărării ucrainene, Hanna Maliar, a declarat pe 19 mai că forțele ruse și-au concentrat majoritatea rezervelor în direcția Bakhmut, ceea ce a încetinit rata progreselor ucrainene în ultimele 24 de ore. Maliar a declarat că forțele ucrainene continuă să contraatace la periferia de nord și de sud a Bakhmutului și au avansat 500 de metri pe un flanc și 1000 de metri pe celălalt, iar unii blogeri ruși au sărbătorit rata de avans redusă a Ucrainei și au susținut că forțele ucrainene nu sunt în măsură să susțină contraatacuri localizate prelungite în jurul Bakhmutului. Cu toate acestea, forțele ruse de pe flancurile Bakhmutului rămân slabe. Finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, a continuat să critique Brigada a 4-a de pușcași ruși, Corpul de Armată al Republicii Populare Luhansk, pe 19 mai, pentru retragerea din liniile defensive la sud-vest de Ivanivske, 6 km vest de Bakhmut.
Contraatacurile ucrainene de lângă Bahmut au eliminat probabil amenințarea încercuirii forțelor ucrainene din Rusia în Bahmut și au forțat trupele ruse să aloce resurse militare limitate pentru a se apăra împotriva unui efort ofensiv limitat și localizat, așa cum probabil a intenționat comanda ucraineană. Șeful regiunii Dnepropetrovsk, Serhii Lisak, a raportat explozii în apropierea Kryvyi Rih în urma atacurilor rusești în zonă. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior pe 14 mai că recenta creștere a loviturilor rusești în zonele din spatele Ucrainei este probabil partea unor noi campanii aeriene bazate pe degradarea capacităților de contraofensivă ucrainene pe termen scurt. Acesta a mai menționat că Rusia poate produce doar 25 de rachete de croazieră caliber, 35 de rachete KH-101, 2 Kinjal și 5 balistice 9M723 Iskander pe lună. Având în vedere că forțele ruse au lansat lovituri cu rachete în zonele din spatele frontului din Ucraina aproape zilnic, până acum în luna mai, este posibil și foarte probabil că își cheltuiesc rapid stocurile de muniție de precizie, potențial într-un ritm care depășește capacitățile de producție. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe 19 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.